Bună seara, stimați spectatori! Am revenit după o pauză de o săptămână în care probabil că ați avut timp să meditați asupra conceptului de ortofizică al lui Mihai, ale fostului președinte al Academiei, Mihai Drăgănescu. O să revenim puțin asupra lui ca să intrăm în detaliile aplicabilității. Să știți că savanții contemporani, cu toate că acest lucru a erudiției, cum se numea înainte, sau transdisciplinarității, cum spunem noi mai pompos, au avut-o dintotdeauna toți savanții, toți oameni de știință sau toți filozofii sau învățații, cum erau înainte, magii, era același lucru, magii antichității. Însă savanții contemporani au reușit dintr-un instinct al non-dual mind, înțelegând că trebuie să pentru a înțelege un fenomen trebuie să folosească elemente din alte domenii în care erau specialiști, au reușit să închege domenii întregi anterior neglijate, chiar ignorate sistematic. Deci ne referim un inginer care studiază, nu neapărat Politehnica din România, în general, științele exacte, un inginer în mod practic, intenționat, ar evita în studiul, în dezvoltarea lui profesională, chiar dacă e un inginer care trebuie să-și facă update-uri lunare, probabil, în domeniu, cum sunt medicii care merg la congrese și trebuie să fie la zi cu toate noutățile. Un inginer în domeniul respectiv, să zicem, construcțiile care sunt foarte, au exploatat acum tehnologiile care sunt în prezent, necesită studii profunde din alte domenii, nu numai din construcții matematică și fizică, din alte domenii transdisciplinare, pentru că ne referim la conceptul holofractalic, fractalitate. Arhitectura actuală folosește fractali. Deci dacă n-ai noțiune despre așa ceva, nu ai cum să-ți faci meseria. Deci sunt lucruri practice. Până acum, ce evita un inginer? Filozofia artei, filozofia religiilor, filozofia și logica juridică, filozofia istoriei, filozofia socială. În aceste domenii au lucrat de multe ori neștiuți savanți din științele de bază. Și au reușit sub emblema științificității să publice lucrări cu caracter filozofic, care au fost interzise sub titulatură filozofică. De aceea, de exemplu, academicianul de care am pomenit, Mihai Drăgănescu, a reușit să publice două lucrări de filozofie sistematică în timpul comunismului, cei drept, în 79 și în 85, Profunzimile lumii materiale, în 79 și în 1985, acest concept fabulos care s-a numit ortofizica. V-am zis noi că l-a lăudat extrem de mult despre ortofizică, a spus că nu cunoaște o sinteză filozofică atât de cuprinzătoare, că nu știi cum să-l pui pe Mihai Drăgănescu, filozof sau matematician, că e ceva care transcende, v-am mai zis, domeniile. Nu cunoaște o sinteză filozofică atât de cuprinzătoare și de impresionantă în cultura europeană, o excepțională reușită a culturii noastre. Bine, cumva exact pe siajul, sau invers, în acest siaj creat de Mihai Drăgănescu a creat un spațiu favorabil dezvoltării conceptului Oderon al lui Basarab Nicolescu, în care spunea Particula și Dumnezeu, Particula omul și Dumnezeu, o altă lucrare teribilă în logica terțului inclusă al lui Basarab Nicolescu. Tot așa, Mihai Drăgănescu lansează acest model ontologic-ortofizic. V-am spus că noi, că a făcut tratatul de ontologie, cumva ei au gândit împreună. Era, ce v-am spus de cele 101 maimuțe? Se creează un egregor, se amprentează aceste câmpuri morfogenetice și deodată mai mulți oameni, simultan, primesc aceeași informație sau dezvoltă același tip de idei, fără să știe unul de altul. Așa, de exemplu, Drăgănescu și Noica lucrau pe același palier al filozofiei holistice, transdisciplinare. Aceste deschideri filozofice originale invocă cumva și folosește date ale științelor exacte, idei filozofice, fapte de experiență social-politică, dar și interpretări istorice. Ilemeul este inelul lumii materiale, este un model și matematic, dar și filozofic, un model unitar
holistic de explicare a proceselor fizice, biologice, informaționale, mentale și psihologice printr-un model matematic și filozofic. Asta este invenția academicianului Mihai Drăgănescu. Inelul lumii materiale este și un model, spunea Drăgănescu el însuși despre această invenție, este și un model al unității materiale a lumii. Și explică, este practic pivotul central, e chintesența conceptului de bază a modelului ontologic ortofizic. De aici pornește inel lumii materiale și ortofizica ca și idee, ca paradigme al lui Mihai Drăgănescu. De ce este importantă? Important pentru că începând de aici, noi ne-am schimbat ca atitudine, ca viziune, ca mod de a trăi, modus vivendi, un mod de a aborda lucrurile la anumit nivel, la anumită frecvență, încep să percep. Nu mă refer la cei care trăiesc de pe zi pe alta, de la un grătar la altul și merg în locuri încărcate, în ghilimele, energetic sau de sărbătorile Sfintei Marii, de Sfântă Maria se duce la mănăstire ca să poată, n-au nicio treabă cu slujba sau cu evenimentul în sine, religios, exclusiv, prin exclusivitate, ci să duc lângă mănăstire să aprindă un grătar și să se simtă bine. Bineînțeles, și asta e un concept filozofic de well-being, deci cumva te contopești cu universul. Sigur, la nivelul acela nu vei putea niciodată să intri în rezonanță, în comuniune cu spiritele acestea evoluate, cu acest egregor al lumii, a elitelor, a spiritelor trimise pe pământ să ne ofere repere ale drumului pe care noi evoluăm. Cum a mai fost denumită această ortofizică? O știință a zonei de constituire a legilor naturii. Este foarte important că a folosit un limbaj ușor abordabil, ușor de înțeles. Spunea și Noica, nu asta își dorește orice gânditor, ca ideile lui să coboare în stradă, să ajungă, și acum în ghilimele, la omul ca toți oamenii. O expresie simpatică lui Constantin Noica. Bun, trecând peste ideea de ortofizică, înțelegând că este în aceeași logică cu neuroștiințe sau neuroteologia la care trebuie să revenim, pentru că ca să înțelegem de ce, în 2003 Jacqueline Borg, Universitatea Karolinska din Suedia, întreprinde un studiu pe voluntari și ajunge la concluzia că neurotransmisătorul implicat în actul credinței, v-am zis că sunt structuri neuronale presetate pentru credință, le avem fiecare, dar nu sunt active la toți. Și există și un neurotransmisător, deci este un hormon implicit și se cheamă serotonina. Noi spunem că e legat de stare de bine, de liniște, de iubire, pe lângă oxitocină, definiția iubirii. Bun, DICE a primit și o denumire. Pe lângă DMT, dimetiltriptamina, glande pineale, care te duce în stări extatice religioase, starea de credință primară, care este fundamentul credinței ulterior, poți aborda diferite registre ale credinței, dar fundamentul este fixat pe acest hormon serotonină. I s-a denumit molecula credinței. Un alt savant la Universitatea din Montreal a studiat cu mijloace moderne fenomenul care se petrec în creier în timpul rugăciunii intense pe loturi de călugări tibetan sau măicuțe călugărițe carmelite, pentru că se că catolică nu prea a acceptat să dea binecuvântare la voluntari pentru asemenea experiențe, cu toate că ulterior s-a dovedit că a fost foarte binevenită, s-a dovedit credința că este într-adevăr nu ține de halucinații sau de imagini false sau de vise, ci sunt lucruri concrete care, într-adevăr, schimbă realitatea. Se petrec
schimbări în realitatea interioară, în chimia organismului, care ulterior declanșează schimbări în realitatea exterioară imediată a omului. Pentru că cumva ce v-am zis, microcosmosul este conexiunea, este proiecția macrocosmosului interiorul nostru, sau invers, microcosmosul nostru proiectează în exterior, realitatea interioară proiectează în exterior și devine în aparență concretă. Ce înseamnă concret? Noi avem 5 simțuri. S-a descoperit în ulterior, ultimii ani, că avem peste 20 de simțuri, nu 5. Atunci, cum definim noi realitatea? Noi oricum o percepem indirect. Ce este realitatea? Păi dacă ne gândim puțin, există tehnologia acum, de virtualitate, dispozitive care, la care te conectezi, stai acasă și poți să simți picături de apă când mergi și te scalzi în mare, îți proiectează imagini 3D, ești acolo, dar simți apa, simți căldura soarelui, ești cu totul acolo. Avem deja tehnologia respectivă, atunci ce mai este realitatea? Că e virtuală, că reală, care este, la un moment dat, granița aceasta va fi atât de subțire încât nu vei mai ști exact ce este virtual și ce este, ce credeam noi că este real. Și oricum este întrebarea aceea filozofică care a rămas și insurmontabil, nu s-a dat răspund la ea, ce este cu adevărat vis și ce este realitate? Oare unde se termină visul și începe realitatea? Nu cumva este invers? Și atunci să ne gândim, spațiul oniric nu e cumva adevărata realitate, iar ce credem noi că trăim în plan concret este de fapt un vis. Încă nu s-a putut da răspund la așa ceva. Și atunci, vedeți ce înseamnă știința, cât de necesară e în anumite situații pentru a ne întări credința, nu pentru a șubrezi, pentru a ne întări, a ne confirma credința că suntem pe drumul cel bun. Însă, vedeți, noastră, acum trebuie să vă spun ceva foarte important. De serotonina este molecula credinței. Bun. Și acum un șoc. Atât cât se pot spune anumite lucruri, pentru că și el trebuie să vină progresiv în mentalul colectiv. 2012, Universitatea din Washington, experimentul MetaHit, Klaus Hornberger descoperă cele trei enterotipuri, faptul că s-a făcut transfuzie de sânge cu AB4 la 0,1, la un bolnav care avea grupa de sânge 0,1 și acel om n-a murit într-o oră, așa cum era în mod normal să știa că se putea intra, putea omul să moară, să-și pierde conștiința, ci a avut o mică destabilizare homeostaziei, dar și-a revenit imediat și vreau să vă spun că toți au fost șocați, cum de n-a pățit nimic. Se pare că noi acum avem alte repere. Specia umană nu se mai împarte în grupe sanguine, în cele patru. Cumva s-a modificat. Noi avem două catene ADN, avem vreo patru catene ADN activate. Se modifică ADN-ul omului. Noi, ca în fereastra Overton și în sindromul broaștei fierte, cum se mai cheamă, noi trecem progresiv toți odată, de aceea nu dăm seama de schimbări, toți odată, prin schimbări radicale, într-o maxim două generații, oamenii se vor naște total diferiți și ca fizionomie și ca funcționalitate. Ne schimbăm, devenim altceva. Ori acum vorbim de credință și religie. Cum? Ce o să ne facem noi, care suntem ființe religioase, dacă păstrăm forma? Fondul e clar, nu trebuie schimbat, dar forma care... cu care ne-am obișnuit, trebuie cumva adaptată acestei noi specii umane care apare, a apărut deja lângă noi. Ce se întâmplă? Această nouă specie umană, să știți că nu se mai împarte, nu are patru grupe sanguine, ci enterotipuri. Trei grupe de paraziți, nu intestinali, paraziți sunt în corp, tot corpul, inclusiv telocitele sunt ca un fel de virusuri foarte lungi care traversează tot corpul. Așa cum noi știm foarte bine că mitocondriile au fost cândva bacterii care au devenit sistemice, au intrat în om și s-au reprodus și s-au transmis mai departe informația și acum fac parte din organismul uman,
ele înainte nu erau, nu făceau, au un de diferit, adenom mitocondrial, care se transmite pe linia maternă. Sunt lucruri care se știu cumva, telomerii și telomerează, care cumva se oprește la 60 de cicluri, faptul că celălalt corp uman se hrănește la 3 ore odată, de aceea și 3 în 3 ore, la început se făceau slujbe religioase în mănăstiri, în comunități apostolice, tocmai pentru a dinamiza, stabiliza și a activa celula ca sistem metabolic care să devină, să intre în sincron, să sincronizeze cu momentul rugăciunii, practic hrana să devină treptat, progresiv, să devină o hrană energetică. Asta înseamnă hrănirea din 3 în 3 ore. Aceste lucruri, vedeți, deci, genetic avansate, erau foarte bine cunoscute de savanții antici care au știut cum să facă aceste lucruri pentru a-i crea, a dezvolta acei super oameni care au devenit sfinți, maestri, învățători, așa mai departe. Ce este interesant e că aceste trei enterotipuri, care se numesc Bacteroides Ruminococcus și Prevotella, trei enterotipuri care ne diferențiază pe noi. Practic, noi suntem compatibili numai cu cei care au același tip de bacterii în interiorul lor. Ele se recunosc că le comunică în diferite organisme și creează acea senzație de cup de fudr, îndrăgostire într-o secundă. Nu tu, tu ești o gazdă, un purtător, un vehicul pentru inteligența, conștiința superioară celei umane, acelei colonii de bacterii extrem de inteligente, 2,5 miliarde evoluție în care au devenit conștiință colectivă și nu s-au gândit să-și formeze un corp al lor. Au preferat să le apel altora. Ei rămân doar cu inteligența și noi cu munca. Asta se întâmplă la ora actuală. Ca să înțelegeți cine ne trăiește nouă viața, cine ne gândește, cine ne trăiește. Ori lucrurile acestea sunt deja cunoscute. Ca să înțelegeți, cumva nervul vag traversează, intrați în, vă spun detalii multe, pleacă din creierul mic, pornește și traversează toate organele principale și glandele endocrine, 7, cele mari. Trece pe tot. E cel mai lung nerv din corpul uman. Acest nerv trece cumva și prin zona mezenterului, și acolo unde are acces la nivel de creier și zona gastrofaringeană, au anumite colonii de paraziți. Înțeapă acel nerv și injectează în el hormoni. Practic, noi știm că hormonii sunt secretați de glande endocrine. Au ajuns la asemenea inteligență fabuloasă, ca niște sabotori partizani. Aceste entități, acești paraziți, secretă și injectează nervul vag cu doi hormoni, două substanțe, cortizol și serotonină, durere și plăcere. Bine, cortizol, stresul, dar se traduce ca și durere. Când cineva are hățurile, două hățuri, hăi și cea, ce face cu omul care este un vehicul? Exact ce a făcut Pavel cu câinele. Îl educă, îi creează obiceiuri. Îi creează a doua natură, îi conturează o personalitate falsă, îi induce stări modificate de conștiință prin neurotoxine, care așa se traduc a fi acești hormoni, devin neurotoxine. Ce v-am spus că este serotonina? Molecula credinței. Păi când o grupă de paraziți poate să secrete molecula care îi facilitează omului urcușul spiritual și starea de rugăciune, gândiți-vă unde am ajuns. Uite așa, ăsta este fundamentul științific pentru aparițiile demonilor sub formă de îngeri de lumină. Așa numitele ispite care vin din partea unor entități fals benefice, ori că este al lui Cobra și vorbește cu Federația Galactică, ori că este un pusnic în munți și când se roagă apare un demon care zice că e Maica Domnului sau alt sfânt, dar de fapt se vede codița și copitele, acelea sunt proiecții holografice ale paraziților din om. Când
îi stârnești, când îi provoci la această luptă, momentul în care te înfometezi, fiindcă nu-i mai hrănești, și atunci e dintr-o reacție de supraviețuire, de reacție la luptă, practic îi provoci la război, ei îți apare, îți proiectează, apropo, fiindcă ei controlează perfect filmul acesta al pereților peșterii lui Platon și îți proiectează ce vrei tu, un film cu ispită de care vrei tu, că e pâinea din ispită lui Hristos, prima ispită lui Hristos, că îți arată, te zboară cu tine pe zidul templului și îți arată dacă te arunci de acolo și dacă tu, fiind Dumnezeu, poruncești îngerilor să nu te lovească piciorul tău de piatră, că așa este scris. Toate aceste ispitiri sunt proiecții, sunt reacții disperate ale unor paraziți în comă, care urmează să moară. Sunt reacțiile lor firești. Așa se explică științific. Deci molecula credinței, serotonina secretată de o colonie de paraziți din corp. Noi ducem, târâm după noi, între 1385 de grame, care este greutatea media creierului, vedeți, greutatea minim cât are creierul. Ei trebuie să fie ca și greutate, ca volum, ca masă și volum, să fie cel puțin cât e creierul, ca să poată să contracareze, să fie într-un echilibru, să poată să aibă un avantaj, să poată să controleze ei, nu tu pe ei. Că dacă sunt mai mici, sunt mai slabi, tu într-un post, cum ar fi în postul Paștelui, dacă îl ții la sânge, tu ai scăpat de toți paraziții, deci tu să fie mai mulți, mai puternici, să aibă influența asupra ta. Și atunci ce faci în post? Nu mai mănânci carne, dar ce faci în post? Mănânci foarte, foarte multe legume și te îndop și am văzut călugări care erau obezi, mâncând, n-au mai mâncat de zeci de ani nimic, nu numai carne, nimic de proveniență animală, erau vegetariani și erau obezi. De ce? Pentru că acei paraziți s-au adaptat și se hrăneau cu proteinele din legume. Să știți că aceste lucruri au fost cunoscute de foarte, foarte mulți oameni de știință, dar nu au ajuns niciodată să declare oficial. Toate congresele medicale care s-au întâlnit cu aceste subiecte au fost ținute în secret, pentru că acești paraziți sunt atât de inteligenți, în ei comandă și dirigează, și stăpânesc rețele planetare care ne țin strânși pe toți. Asta e adevărată definiția Matrix-ului, încât în momentul în care tu arăți că ai o inițiativă care scapă lor sub control, ori îți schimbă gândul, ori îți induc tot fel de obstacole în ceea ce tu zici că apă, ăla rău mi-a pus obstacolul. Nu e adevărat. Ăla rău este chiar sunt paraziții din tine. Și ei îți pun obstacole, ei îți dă stări negative, stări de agresivitate, de nervozitate, ori la volan, ori în cuplu, ori la servici, întotdeauna aceste stări care devin peste, că farmecele de la fosta, că sunt, nu știu ce, madeocheat, sunt în interiorul tău. Să știți că asta este singura soluție. Când Hristos a zis, acest soi de demon este cât cu poșuri, cu rugăciune, nici apostolii nu reușeau să-i învingă, să știți că există avem și ac de cojocul lor, cum ne place noi să zicem, dar să știți că este o luptă de ani de zile pe care trebuie să o ducem și de preferat să fim în prevenție decât să ajungem la boli grave și să ne grăbim atunci să facem ceva să ne salvăm, când ar fi bine să luăm de la început prin prevenție. Deci am făcut legătură de transdisciplinaritate, Vasan Niculescu, Piaget, Mihai Drăgănescu, toți care vorbeau de transdisciplinaritate, societatea conștiinței, cum gândim integral, holistic, cum trebuie să abordăm problemele din toate punctele de vedere, în toate unghiile, toate științele, pentru că altfel nu vom reuși să înțelegem ceea ce vedem. Doar așa abordăm și nu neapărat la nivel doctoral. Sau, să știți că sunt elemente destul de simple care le regăsim în toate domeniile, care sunt specifice, dar nu este atât de greu ca să privești din punct de vedere arhitectural un obiect care trebuie să respecte raportul numărul de aur, ce înseamnă energia de formă, ce înseamnă energia organică, ce înseamnă energia psihotonică, radionică și mai departe. Sunt mici diferențe. Practic, într-o cărticică de 50 de pagini le poți cuprinde pe toate. Luăm o mică pauză și revenim după aceea cu detalii practice.
Cum am mai spus, Jacqueline Borg, la Universitatea Karolinska din Suedia, vedeți, anii destul de recenți, după 2003, un an ulterior, 2004, a reușit să identifice serotonina, molecula credinței. Dar noi știm că există și dimetiltriptamin. Serotonina cumva este conectată și asociată cu lobul temporal drept al creierului, pentru că în momentul în care s-a făcut studiu pe cei care intrau în rugăciune și în laborator, s-au verificat stările și frecvențele lor, s-a observat că se activează lobul temporal drept. Asta este credința de bază, starea de rugăciune. Însă, extazul mistic implică mai mulți factori. Hormoni opioizi umani, endorfine enkefaline și dimetiltriptamina. Deci, în momentul în care tu, lobul temporal drept, practic intri în stare de alfa și se pregătește omul pentru rugăciune. Rugăciune de bază. Ce avem noi? Rugăciune începătoare. Sau pentru cei care zic, Doamne, am putut să mă rog. Aia este abia începutul. În momentul în care tu scapi de un balast de gene recesive, care ele sunt similare cringilor, că avem și metafora smochinului uscat care a fost bestemat. Smochinul uscat este arborele genetic, genomul uman, gene recesive care sunt obiceiuri proaste. Sunt gene ca niște crengi uscate care trebuie rupte. Prin educație, prin voință, prin antrenament, noi putem să ne îndreptăm niște obiceiuri, să scăpăm niște obiceiuri, ne îndreptăm viața. În clipa aceasta știți că să ne modificăm genetic, acele gene cad, se dezlipesc din genomul original divin și redevenim noi ființe superioare, clare, limpezi, echilibrate, în armonie cu Creatorul și cu creația. În momentul în care trecem la nivelul superior de rugăciune, nu mai avem o rugăciune pe stare de alfa, putem intra chiar și în delta, în teta, și atunci se activează altceva, cortexul fronto-occipital. Atunci intervine dimetiltriptamina. Dar, în general, serotonina sau dimetiltriptamina sunt etape, lobul temporal drept și apoi front-occipital în starea superioară, în care devenim, nu se mai putea vedea nimic în creier, fiindcă în momentul acela de nivelul acela de rugăciune, cutia craniană practic era inundată de energie, de radiații gamma și a devenit orbitoare pentru aparatură, nu mai putea să vadă nimic din interior, era o lumină orbitoare exact cum ce vedem noi în icoane, aurele sfinților. Ieșea practic în creier când niște raze, ce vedem noi în fotografie Kirlian, ca niște raze ce orbeau și estompa conturul fizic al creierului. De ce vă spun asta? Ca să înțelegeți că noi, ca să mergem mai departe, să ne revendicăm viața, să ne câștigăm dreptul de a avea propria viață și destin, trebuie să mergem în paralel post și rugăciune. Rugăciunea, cum am spus eu, în felul acesta, dar nu până nu scăpăm de gene recesive. Cred, Doamne, ajută-ne credințele mele. Ce înseamnă credința? Înseamnă aceste gene care acel om, tatăl, copilul demonizat, nu scăpase. Nu scăpați aceste gene. Avea niște blocaje, niște neputințe, nu putea să creadă, nu înțelegea. Pentru că el avea acele gene create de toxinele acestor paraziți, dacă nu scăpa de acești paraziți, nu putea trece mai departe, era legat cu lanțuri. Și a scăpa de paraziți nu se poate decât prin post negru. Nu există altceva. Sau, și aici intrăm, detaliile tehnice de care v-am mai zis. Bun, experiențele au fost ulterioare. Sunt multe experiențe, multe, nu intrăm în detalii, multe detalii tehnice care sunt în domeniul științific pe acest subiect. Noi trebuie să vă spun ce avem de făcut pentru a scăpa de influența adevăraților demoni, care sunt minusculi, au nanodimensiuni, dar au capacitatea de a proiecta în interior și în exterior imagini de demon sau frici, panică, stări modificare de conștiință, toate emoțiile negative, pentru că ei trăiesc foarte bine în anumite
vibrații. Apropo de usturoi, faptul că lumea răcește iarna, ce înseamnă a răci, a avea febră? Febră este starea naturală a corpului în care trebuie să-și fluidizeze limfa pentru a se a ieși din sistemul de acesta de canalizare a organismului, prin care ies toate rezidurile, toxine, bacteriile care trebuie să fie eliminate din corp. Limfa pentru asta este cum fel de canalizare. Când se îngroașă, așa cum se îngroașă și sângele, corpul intră în stare imediat de febră, temperatură foarte mare, lichefiind limfa. Noi greșim foarte mult atunci când reducem temperatura. Ce făceau bătrânii noștri? Ne făceau prișnițe ori cu acele borcane cu care le punea pe spate și cu spirt. Apoi, ce făcea? Frecția, aceasta frecție este era exact drenaj limfatic. Noi avem decât două puncte în corpul uman. Sunt două tipuri de așa numite cisterne, zona de depozit a limfei, în zona inghinală și deasupra, în zona abdominală. Trebuie toate urcate ușor, ușor și avem două puncte în zona claviculor, unde sunt punctele de drenaj, de ieșirea a limfei din sistemul limfatic pentru eliminarea lor. E obligatoriu să știm și aceste detalii ca să înțelegem ce înseamnă drenajul limfatic, mișcările care să le facem, gimnastica dimineața, mișcările din timpul zilei, dacă nu avem nu facem masaj de drenaj limfatic, atunci să facem mișcare. Și mișcarea cea mai perfectă, cea mai, din toate punctele de vedere, terapeutică, de drenaj limfatic, dar și spirituale religioase, sunt metaniile mari. De aceea au fost concepute prin această compresie în care tu unești fruntea de podea lipind de ca o armonică, tu faci compresie de compresie, compresie de compresie. Ce faci? Îți împingi limfa în punctele de evacuare din corp, din sistemul limfatic. Nu întâmplător au fost astfel gândite. Asta înseamnă drenaj limfatic. Ce fac călugări? De ce sunt călugării foarte perfect sănătoși, mănâncă foarte puțin, sunt echilibrați, sunt limpezi la minte, pentru că ei fac cel puțin în zona legea avatonului care v-am spus, atos, frăsinei, 1000 de mătănii pe zi. Bun, ce putem face noi? Nu 1000 de mătănii pe zi, dar măcar câteva mătănii sau 10 măcar pe zi sunt obligatorii necesare pentru prevenție. Trebuie să înțelegem că noi trebuie să ne primul lucru trebuie să ne fluidizăm limfa. Orice demers, că ține de post, că ține de dietă, de detoxifiere, de orice, trebuie fluidizată limfa. Cum putem face într-un mod natural, dar nu prin febră? Și aici, pentru faptul că este misiune care se poate înregistra, puteți, nu trebuie să vă repet, că vă puteți derula. Aveți nevoie de 3 zile de pauză undeva concediu, să știți că 3 zile nu trebuie să ieșiți din casă sau nu distanțe foarte lungi, o să fiți legați de toaletă. În aceste 3 zile nu se mănâncă nimic, în schimb, în fiecare zi și pe tot parcursul perioadei acelei zile se bea un amestec de 4 litri de lichide pe zilnic. Trebuie împărțite să se dozeze într-un mod egal. 4 litri. Cum se prepară? 2 litri de apă. Apa de preferat să fie, nu fac reclamă la, nu știu, model alcalină. Nu spun ce aparat este. Puteți să faceți apă alcalină, nu știu, din comerț. Să fie alcalină și care știți dumneavoastră că este curată. Cea mai calitate superioară. 2 litri de apă de acest gen. 1 litru de suc de fruct de grapefruit. Deci 1 litru suc de grapefruit. 250 ml zeamă de lămâie și 750 ml suc de portocal. Toate acestea amestecate și îți dă un total de 4 litri de lichide care trebuie să le bei într-o singură zi. Pe durata celor 3 zile se elimină din organism aproximativ 12 litri de limfă acidă toxică și care în general îi aduce la apariția majorității bolilor. Nu se folosește această purificare, să zicem, această curățare de către copii sau cei care au anumite boli autoimune, cei care au
Femei însărcinate, sigur că da, și la acestea, pentru că sunt, e o chestie de logică, de logica bunei, sunt și de intuiție. Aceste lucruri se fac de oameni cât de cât sănătoși și care au probleme, dar nu sunt boli acute, nu cronice. Boli cronice, nu acute. Acute înseamnă că sunt deja în febră, temperaturi și sunt, se manifestă altfel. Bolile cronice pot suporta asemenea curățări. Bun. Asta este în prima fază. Ulterior, timp de 3 săptămâni, trebuie să folosiți apa aceea din bicarbonat de sodiu cu lămâie. Nu mai știu exact proporția, dar o știți. Apa aceea care este perfectă, este pui, mi se pare că 2 lămâi într-o linguriță de bicarbonat și umpli un pahar de 250 ml. Aceea trebuie cel puțin de 3 ori pe zi băută. Această apă alcalinizează organismul. Îți anulează aciditatea, îți ridică pH-ul sângelui, pentru că asta e doar într-o primă fază. Ulterior, deparazitarea că trebuie să o facem, detoxifierea, să știți că va ridica din nou, va coborî pH-ul, va ridica din nou aciditatea din organism. Această apă care o vom bea tot timpul aceste 3 săptămâni, va trebui să o folosim pentru alcalinizare. Următorul pas este scoaterea pietrelor. Vedeți că primul pas înseamnă să-ți cureți canalizarea. Pentru că la deparazitare, iar trebuie să ai locul curat pe unde se elimină. Trebuie să scoți pietrele de la, bine, de ficat. Ficatul are pietre pe colecist, sunt aceste pietre. Și cum se face? Vă spun sincer, acum 2 săptămâni, un prieten de-al nostru, marele profesor Stănciulescu, a avut probleme exact la așa ceva. Pentru stresul, oboseala, lucrează la o carte de mai mult timp și i-a solicitat foarte mult creierul, a lucrat mult, nu s-a hidratat cum trebuie și în lipsa odihnei, să știți, unde noi, de fapt, ne refacem doar în timpul somnului, toată lumea știe, copilul mic crește doar în timpul somnului, dacă ne odihnă, te îmbolnăvești. Și primul lucru asta a făcut. A acumulat pietre. A făcut pietre la limfă. La colecist. Cum a procedat? A luat 750 de ml de apă, a pus 60 de grame sare amar. Tot ce vă spunem noi acum, să știți că sunt date de medic, nu de consilier în nutriție. Medic nutriționist, medici care au licență și sunt lucruri unanim recunoscute, cunoscut toată lumea, nu sunt noutăți, nu dăm noi rețete, ca să se fie clar, să nu se facă confuzii. Se dau 60 de grame de sare amară în 750 ml de apă, sare amară, care înseamnă ori sare Epson, ori sulfat de magneziu. Toate farmaciile au așa ceva, toți farmaciștii cunosc acest lucru. Într-un pahar normal de 250 ml, se pune jumătate din el, ulei de măsline și jumătate suc de grefe roșii. În ziua respectivă, când începi această terapie de eliminare, scoaterea pietrelor sau nisip sau mâlului care se află pe colecist, nu că nu mănânci nimic, mănânci foarte, foarte puțin, o salată, fructe, până la ora 2 după amiază. Dar în ideea că te trezești dimineața la 7-8. Până la ora 2, tot la fel, aveți nevoie de o pauză de 2 zile în care iar trebuie ca să nu ieșiți din casă. După ora 2, nu mai mănânci nimic și nu mai bei nimic. La ora 18, un pahar de care v-am spus, aceasta apă cu sare de magneziu, în care e 60 de grame într-un pahar. La ora 20, deci din 2 în 2 ore, alt pahar. La 22, bei paharul cu ulei de măsline și suc de grefe roșii. Amestecate bine, fiindcă ele se disociază imediat, amestec și le bei imediat așa cum sunt amestecate. Medicii recomandă pentru momentul în care e acest pahar, știți că dureri de cap vin de obicei de la bilă. Vei avea dureri teribile de cap în noaptea ca să poți dormi, să recomandă valeriană. O pastilă de valeriană. Cu 20 de minute înainte să bei
paharul cu ulei de măsline și suc de grefe. Dacă le la ora 22, cum s-a spus, la fără 20, iei această pastilă și după 20 de minute iei paharul acela cu ulei de măsline și suc de grefe roșii. A doua zi dimineața, la 6 dimineața, te trezești și bei un pahar cu apă cu sare amară. Acela, cum am spus, 60 de mililitri de grame de sare amară într-un recipient de 750 de mililitri. Bun. La ora 8, iar ultimul pahar de apă cu sare amară. După ora 10, poți începe să mănânci ceva ușor. Practic, de dimineață, începând cu ora 6, încep să simți că fierbe în organism ceva și încep să elimini calculii sau bilele din ficat, colecist, care este blocat. Deci 2 zile e nevoie. Ziua aceasta trebuie să fii liniștit, calm și cumva fără să te sperii, să mergi fără stres la toaletă, unde vei elimina toate aceste pietre. Ce se întâmplă după? Scapi în mod miraculos de migrene, dacă ai avut migrene. Scapi în mod miraculos de stările de greață, de vomă, de oboseală cronică, pentru că ficatul nu are această vitalitate. Această detoxifiere, așa numită detoxifiere, te eliberează, te simți ușurat ca și cum ai scăpat de niște greutăți, niște bolovani uriași care ai avut în spate. Cu toate că sunt niște pietricele mici, îi simți în tine ca și cum ar fi foarte, foarte grei. Bun. După, trebuie să începi deparazitarea. Deparazitarea se bazează pe un tabel care ține vreo 2 săptămâni și apoi încă o săptămână de întreținere, 2 săptămâni pe rețetele originale din 92, este o carte al Huldei Clark, pentru care a luat și premiul Nobel, vindecarea oricăror tipuri de puncte, nu avem voie să spunem. Această carte al Huldei Clark arată cum a reușit să se vindece niște persoane care au scos din corpul lor niște bacterii, practic niște paraziți. S-a jucat cu acești paraziți Huldei Clark și i-a eliminat. Efectul secundar imediat a fost că acea persoană s-a vindecat de metastaze. Foarte interesant. Apoi, urmărind acest proces, l-a dezvoltat în laborator și a văzut că într-adevăr funcționează. Și s-a primit premiul Nobel pentru asta, adică concret, într-adevăr, s-a verificat 99% din acest tip de afecțiuni sunt declanșate de neurotoxine ale unor paraziți. Există un gramaj original, că asta este foarte important, gramajul original din tabelul lucrării Huldei Clark nu corespunde sub nicio formă cu ceea ce se găsește pe piață. Pentru că vorbim de comerț, aceste capsule sunt mai mici, sunt mai multe, sunt drăgălașe, colorate, dar sunt cel puțin la jumătate din grămajul care ar trebui. Nu numai atât. Conform normelor Agenției Medicamentului, care se află oriunde, numai la noi în țară, peste tot, toți acești producători de suplimente sau medicamente trebuie să trateze acel medicament cu antiaglomeranți, cu antimucegai, dăunători, că și ceaiurile care se fac sunt niște în depozite, sunt niște saci foarte mari, trebuie stropiți cu o substanță care să nu permită să apropie, rozătoarele de acei saci. Acea substanță, oricât ar spune ei că este eco, de momentul în care atacă și poate să omoare un rozător, nu poate să facă bine omului. Încerc să vă exprim cât mai adecvat și mai elegant, ca să nu încălcăm anumite norme, faptul că e aproape imposibil să găsești în comerț gramajul original și substanța activă original. Trecând peste aceste lucruri, ne găsiți pe Facebook, pe site-ul nostru, unde aveți detalii cum puteți procura aceste substanțe active, rețeta originală a Huldei Clark. Deparazitarea, să știți că e un proces destul de ciudat. În momentul în care încep deparazitarea, practic atunci începe reacțiile ciudate din corpul omului.
La comandă sunt acești paraziți inteligenți. Ce vor face imediat? Vor da drumul la niște vane uriașe și scoate din organism tot ce e tot necesar. Calciu, magneziu, potasiu și elimini din corp, de exemplu, foarte mult calciu. Fără nicio legătură cu ceea ce faci tu. Că ce sunt aceste substanțe? Este tinctura de nuc negru cu ișoare și pelin. Niște plante banale. Deci nu poate să aceste plante să-ți declanșeze destabilizarea metabolismului, să elimini calciu în neștire din corp. E clar, bine, s-a descoperit științific, nu este o teorie asta. Acești paraziți reușesc să dezechilibreze glandele endocrine mari și să dea semnale false. Și creând aceste breșe și aceste reacții ale sistemului neurovegetativ parasimpatic, care elimină, te face să elimini imediat din corp anumite substanțe, care sunt vitale pentru echilibrul metabolic. În momentul în care tu pierzi calciu sau sodiu, de exemplu, poți să devii, sunt forme de manifestare neurologică, poți să ai efecte similare a celor cu afecțiuni de demență sau de schizofrenie. Ca să înțelegeți unde poate să ducă această luptă cu deparazitarea. Până acolo erau oameni care nu au avut nicio problemă, au luat cu entuziasm maxim aceste substanțe și după a treia zi, în drum spre tramvai, a leșinat, a căzut și a luat-o direct cu salvarea. Și a revenit după aceea. În momentul în care a început, când a gândit doar, gata, a renunț la deparazitare și a revenit subit. Subit, adică nu a trebuit să mănânce ceva, să ia vreo substanță. A gândit, gata, renunț, aia a fost motivul, renunț. Deci, cumva, a fost reacția conștientă acestor paraziți. Nu uitați, sunt extrem de inteligenți. Nu abordați ca pe ceva mecanic. Te speli cu săpun și scapi de, nu știu, de o mizerie pe piele. Nu, sunt inteligenți. Un medic celebru, Cristian Iacov, a reușit să găsească o formulă de a echilibra efectele acestor, de a stabiliza efectele acestor deparazitări cu o rețetă interesantă făcută din hrean, miere, bicarbonat de sodiu, lămâi, 4 lămâi și ghimbir. Toate acestea amestecate îți dă un fel de pastă, ca un sirop. Siropul acesta se ia întotdeauna odată cu aceste pastile. Capsule sau substanță activă, care v-am zis. Ce se întâmplă cu hreanul, ghimbirul și celelalte? Ele hrănesc au toate enzimele, enzime am spus, pe lângă proteine și celelalte minerale care avem noi nevoie. Hreanul e fantastic ce conține el. Ce este interesant? El hrănește corpul fără să hrănească acești paraziți. Hreanul nu este prea iubit de paraziți, are vibrație foarte înaltă. Nu faptul că e iute, vibrația înaltă, că v-am zis de usturoi. Usturoiul nu este un anti, nu știu, micotic sau sterilizează organismul. Nu, usturoiul ce face este, are vibrație tamasică, așa numesc cei care cunosc religia orientală, tamasică, vibrație foarte joasă. El scoboară vibrația aproape de vibrația paraziților și se simt bine și nu te mai atacă, nu te mai îmbolnăvesc. Pe când hreanul te hrănește și te ridică în vibrație. E, luând acea substanță, poți să traversezi cu ușurință perioada de parazitări. Avem și un mic dejun. Le vă găsiți pe toate pe site-ul nostru. Intrați la Facebook, la grupul Ortodoxie Cuantice. Noi o să publicăm cât mai des aceste rețete. Avem nevoie de ele pentru că nu putem să ținem ca și Hristos 40 de zile de post negru. Însă efectele acestui demers, acestei deparazitări și detoxifiere al corpului și a ființei umane, fiindcă să meargă în paralel, sunt similare cu un post negru de 40 de zile. Doar așa, să știți, odată cu nivelul de conștiință, odată cu schimbarea modului de a gândi și a face, de a trăi în lume, acest demers de deparazitare, să știți, corespunde unui post negru. Vă mulțumim pentru atenție. Emisiunea viitoare o să venim și cu exemple și cu oameni care au reușit să schimbe viața cu aceste lucruri. Vă mulțumim pentru atenție. O zi în lumină!